treilea stâlp, al doilea stâlp, e departe cu aia. Ia Al stai. doilea stâlp pe dreapta. Pe stânga lui este de fapt. Vrei să nu fie aici, Drept. Vino aici, uite bilele. Da, mă, știu, dar să nu fie aproape de Zdreanță, vreau să-l țin. Băi, deci sunt nume stâlpii de la colț. Primul, al doilea. Da, mă, dar ce bine, dacă unul după colț îl trebuie să facă într-un fel să vadă colț. Deci cine o să avă și să uită unul. Îți să fii atent pe ăla. Că trage de acolo. Deci așa cum să fie bilele. După colț ai om care ține acolo. Nu, că ai pe ăla care te ține. Da, nu mă ține așa. Poate să vadă și la aici. După colț, ați auzit? E aici lângă noi. Stai să bagi la cap. Aha, trage ăla până aici. În ce te luăm? În mână. Hai să smulg. Vine aici de la tu. E tu bine? Mamă. Te luăm, mă? Da, în picior.